În cele ce urmează prezentăm un material prelucrat după articolul Mitul suveran, scris de Jacob Levy, profesor de teorie politică la Universitatea McGill. Analizând ce a mers bine și ce nu, în ultima vreme, autorul constată că oamenii au ajuns la o concluzie înșelătoare, considerând că și-au pierdut controlul asupra unei vieți democratice și asupra economiilor lor. Concluzia este greșită, deoarece ei nu au avut niciodată un asemenea control, deoarece niciodată nu a existat o epocă de aur. Epoca de aur imaginată a fost epoca postbelică, adică e vorba de cei 30 de ani glorioși de creștere economică ridicată, ani în care poporul francez a fost eliberat de marile constrângeri, triplându-și nivelul de trai și puterea de cumpărare după al doilea război mondial. Respectiva epocă a variat de la o țară la alta, dar aproximativ vorbind, epoca de aur se cunoaște că s-a încheiat cândva în jurul anilor 1970-75, deschizând spațiu politic pentru ca un nou model politico-economic foarte diferit să se instaleze, odată cu alegerea lui Thatcher și Reagan și reconcilierea guvernului socialist al lui Mitterrand din Franța. Întoarcerea lui Mitterrand către constrângerile monetare și fiscale se profilează foarte mult în această istorie. Mediul economic internațional, în special sistemul monetar european, bazat pe cursuri de schimb fixe, a însemnat că nu și-a putut îndeplini angajamentele și aspirațiile ideologice. În restul anilor 1980 și începutul anilor 1990, instituțiile financiare internaționale, Banca Mondială, au impus atunci neoliberalismul în mare parte din lumea în curs de dezvoltare și după 1989 și în Europa de Est și Centrală. Neoliberalismul include austeritatea fiscală, privatizarea, libera circulație a capitalului și liberul schimb. Timp de aproximativ 30 de ani, electoratele democratice au fost suverane din punct de vedere economic, dar în ultimii aproximativ 40 de ani nu au mai fost. Iar rezultatul s-a concretizat în decăderea economică, stagnarea veniturilor, creșterea inegalității, cât și furia și frustrarea politică. Oamenii vor să preia controlul asupra economiilor și societăților lor. Astfel, pentru criticii neoliberalismului, ascensiunea populistă pare un joc de moralitate. Suntem pedepsiți pentru păcatele lui Margaret Thatcher. Weber definește statul ca o entitate care deține monopolul utilizării legitime a forței fizice pe un anumit teritoriu. Statul weberian modern care s-a cristalizat în Europa în cursul modernității timpurii este o creație a pieței de obligațiuni, la fel și statul democratic modern. Orașele mercantile medievale au putut să împrumute bani la dobânzi mai bune decât alte unități politice. La începutul modernității, statele care erau relativ reprezentative și relativ comerciale au învățat că pot face același lucru. Mai întâi Olanda, apoi Anglia, au câștigat avantaje cruciale în competiția internațională prin capacitatea lor de a se împrumuta ieftin. Piața de credit a avut încredere în guvernele reprezentative, care încorporau părți importante ale claselor comerciale mult mai mult decât în monarhi absoluți. Iar capacitatea Marii Britanii de a depăși Franța a contribuit în cele din urmă la falimentul acestui din urmă stat și la declanșarea Revoluției. Creșterea, stabilitatea și extinderea statelor puternice guvernate de democrația reprezentativă a fost parțial o creație a pieței de credit, a deținătorilor de obligațiuni și a finanțelor internaționale. Aceasta nu este o lume în care factorii de decizie democratici au avut vreodată autoritate suverană de luare a deciziilor neconstrânsă asupra finanțelor publice,
chiar și în statele centrale puternice ale sistemului internațional. Reprezentarea celor care ar trebui să fie impozitați în viitor pentru a rambursa datoria a fost considerată mult mai credibilă decât predicția că fiul unui rege va găsi probabil banii undeva. Mai mult decât atât, instrumentele financiare inovatoare care caracterizează piețele financiare moderne au fost adesea create de sau în jurul entități publice sau quasi-publice, precum Banca Angliei și Compania Olandeză a Indiilor de Est. Și odată ce aceste procese au început, valabilitatea datoriilor transnaționale în secolele 19 și 20 a fost adesea pusă în aplicare de către statele puternice. Astfel, istoriile imaginare ale suveranității democratice asupra economiei nu pot supraviețui contactului cu istoria reală a apariției statelor democratice. Piețele liberale moderne și statele democratice moderne au evoluat împreună și fiecare a contribuit la dezvoltarea celuilalt în formele lor familiare. Forțele economice largi sunt întotdeauna în afara controlului oricărui stat. Fiecare economie locală este întotdeauna afectată de forțele economice globale odată ce piețele au fost integrate, iar acest lucru este adevărat indiferent de modul în care este organizată economia locală. Uniunea Sovietică nu a cruțat niciun efort pentru a-și supune economia unei planificări și control deliberat, dar a fost încă la cheremul fluctuațiilor globale ale prețului petrolului. Niciun stat nu poate legifera existența modificărilor prețurilor relative. Niciun stat nu poate decide pur și simplu să aibă inovații tehnologice sau creșteri de productivitate controlate deoarece astfel de inovații apărute în altă parte, cu efecte pozitive local, pot dăuna unui alt sector local prin concurență. Afirmația că statele controlează economiile lor este o iluzie, deoarece ele nu le-a controlat niciodată în mod suveran. Bugetul public, sistemul fiscal, datoria publică, politica monetară și valutară, acestea au fost întotdeauna constrânse de actorii internaționali. Într-adevăr, finanțarea oferită de actorii internaționali a fost adesea o condiție prealabilă pentru capacitatea de stat de a decide aceste chestiuni. Anii în care planul lui Marshall, sistemul Bretton Woods și comunitatea europeană a cărbunelui și oțelului nu au fost o epocă a elaborării politicilor autarhice și a controlului democratic local. Și chiar și atunci când Bretton Woods s-a dizolvat, embargoul petrolului din 1973 a provocat un șoc economiilor occidentale, iar Marea Britanie a intrat în Comunitatea Economică Europeană. Politica lui Robert McNamara, ca șef al Băncii Mondiale, când și-a extins programele masive și împrumuturile de dezvoltare, a durat până în 1981. Sentimentul de control care este adesea atribuit alegătorilor în vremurile vechi era într-adevăr un sentiment de satisfacție de succes. Anii lungi de creștere economică în Occident, împărtășiți pe scară largă și peste așteptări oamenilor care au prins războaie și colaps economic, au propulsat această satisfacție. Privind retrospectiv însă, este ușor să concluzionăm că dacă lucrurile au mers bine, este pentru că s-au luate decizii bune. Lucrurile arată destul de diferit atunci când așteptările sunt brusc dezamăgite, ca în criza financiară din 2008 și consecințele lor. Este prea ușor pentru politicienii în astfel de moment să spună că motivul pentru care lucrurile au mers atât de prost este că a fost luat controlul, fie de către birocrația internațională fără chip, finanțatori lacomi sau alții străini, fie că au imigrat sau sunt încă în țările lor de origine, producând și concurând împotriva ta. Demagogul promite o restabilire a controlului oamenilor adevărați și asupra chestiunilor sociale și culturale.
Pentru demagog, dezamăgirea este ceea ce așteaptă. O populație veșnic frustrată și veșnic înfricoșată este cea care va continua să sprijine demagogia. Aceia dintre noi care speră să vadă un constituționalism liberal-democrat decent în viitor, trebuie să procedeze diferit. Da, trebuie să existe speranță pentru un viitor mai bun, dar speranța nu este același lucru cu controlul suveran autarhic sau democratic. Sunt încă întrebări grele la care nu s-a dat răspuns. Cum coexistăm psihologic cu forțe sociale, culturale și economice impersonale la scară largă, care sunt cu adevărat în afara capacităților oricui de a decide.